avut un vânt puternic, de era să ajungem pe mal. Și am ajuns la arcadă. Hai de mini, ce superb e! Toți te arunci în apa asta. Wow, dar ce superb! Oare putem să trecem partea la altă? E ceva, un peisaj încântător, suntem aproape de natură. Până una alta ne bucurăm doar noi aici și dacă prindem vreo secvență vă arătăm și vouă. Ce-a pocnit? Vezi că în spate snabărul ștane face ok. Morning! Going north. Thank you. Tomorrow it's not good. It's a lot of rain time. And last night here was very bad. Hey, it doesn't worth it to stay here. We'll stay on buses. There's drumul aia. Când începi să ridici înspoi, da? Go! După câteva zile petrecute în Preveza, unde am reușit să facem reparațiile necesare, este timpul să ne continuăm călătoria. Ridicăm ancora și ne îndreptăm spre insula Paxos. Suntem ok în spate? Bă, dar trebuie să ridicăm ăsta. Dingă. Da, obligat. Cu un vânt ușor de 6-8 noduri din est, navigația e liniștită, marea calmă și echipajul gata de următoarea aventură. Plouă în Gaios de azi noapte. Acum avem high tide. Cam jos pontonul. Greu ne dăm jos pe barcă. Și a plouat astăzi toată ziua și azi noapte. Da, asta este. Mai avem și câte o zi de asta. Am avut un vânt puternic, de era să ajungem pe mal. Dar ancora ne-a ținut destul de bine și a fost în regulă. Deci el trebuie să vină, să țină încredere. Te-ai cam speriat. Normal. Hai să mergem la arcadă. Hai să vedem cât avem, 40 minute de mers. Aș vreo 2 km. Let us go. Interesantă căsuța asta. Spațiu de pie. Exact. Azi e curățat pe piatră. Hai, mai aveți un pic de urcat. Încă un pic mai mult. Am băut apă. Bravo. Triplitos Arch se află la sud de Gaios, cam la 2,4 km. Poți ajunge ușor pe jos, traseul trece printr-o pădure, apoi pe o cărăruie stâncoasă și destul de strâmtă. Drumul e scurt, dar priveliștea de la capăt merită fiecare pas. Am intrat prin strâmtoare. Da, nu știu dacă e cea mai bine drumul. Deja se face cam mic pentru mine. Uite ce frumos se vede aici. Se vede marea. Ce priveliște.
eu amețesc. Wow! Ia! Tot și eu, camera. Hai de mine, ce superb e! Toți te arunci în apa asta, nu? Hai, dar ce bestial se vede! Deci mi-au rămas ochii pe apă. Mai fac un pas atâta, nu mai mult. E mișto aici. Wow, ce bestial e! Uite, aia Antipaxos. Și am ajuns la arcadă. Super frumos. S-a meritat plimbarea. S-a meritat, da. Stai să ajungem jos să vedem cât de tare se merită Hiking-ul de sâmbătă după amiază. după amiază. Frumos, frumos. Chiar de atâția ani vin aici pe Paxos și nu am știut de locșorul ăsta, dar nici nu m-am interesat. Acum am aflat din greșeală, dar chiar e interesant. Chiar se merită. Excursii până aici, că e ușurel. Nu e mult deal, nu e multă vale, Da, dacă când vezi așa ceva, doar picioare rupte. când vezi așa ceva, deja nu mai... Ia să vedem ce se vede de aici. Wow, dar ce Wow. superb, băi! Ce mișto, oare putem trece în partea altă? Este un arc imens de piatră format din eroziunea mării care a săpat în stâncă de-a lungul secolelor. Odată ajunși acolo, priveliștea este impresionantă. Un pod natural deasupra mării turcoaz, iar de desubt valurile se spar fără oprire. Peisajul este dramatic și în același timp liniștitor, un loc în care simți cât de mic ești în fața naturii. Expediția a fost scurtă, dar momentul în care am ajuns sus ne-a răsplătit cu una dintre cele mai spectaculoase priveliști de până acum. Aici amintesc eu, dacă am materializat înapoi în această colț de protejat al naturii. Dar ce tu uiți, mă? Oh, oh, Frumusețea naturii. Capea noastră cea albastră își face apariția. Acum trebuie să ne întoarcem Măcar nu mai menționa. și să urcăm acest munte, da? Care l-am coborât. Atenție, suntem marcați. Hello! Băieți, sunteți ok? Bă, suntem fenomenal. Sunteți fenomenal. De ce? Suntem extraordinar. Pentru că ne uităm la această priveliște Așa. extraordinară. Așa este, Tudor? Vedem această apă de o culoare de neimaginat. Pentru că atunci când ești acasă, nu îți imaginezi cu adevărat, nu poți visa culoarea asta, să Da, spunem altfel. Ia să vedem ce e. E ceva, un peisaj încântător, suntem aproape de natură, e deosebit. Mai ales că avem Iar și show. spectacolul oferit de toate acestea băci, cu acești capitani foarte bine pregătiți, care durează uneori o oră să ancoreze, este mai mult decât am putea spera de la orice show, reality show. Până una alta ne bucurăm doar noi aici și dacă prindem vreo secvență vă arătăm și vouă. Ce a pocnit? Au pocnit baful. Aia au venit alongside și au pocnit coaia din față sau cum? Nu, cu docu. Cu Doco.
Deci tocmai ce spuneam despre oameni în marină care sunt Praf. praf și pulbere. Dar nu aveau fendere, nu... Fendere, dar nu a fost în partea S-a auzit destul de dur, metal. Metalic s-a auzit. metal cu metal. Au dat, nu, din Corfu au plecat foarte multe chartere. Da, astăzi Și- și cred că și din Prevez au mai venit încoace. S-a cam umplut portul. Mm. Deci azi e duminică. Au Azi e plecat. duminică. Au plecat deja dat de startul. mine. Da, s-a dat start. Văzut de sus, Gaios pare desprins dintr-o carte poștală. Un oraș mic, liniștit, ascuns într-un golf adânc și protejat de o insuliță care formează un canal spectaculos. Unde te afli, Petrișor? În Corfu. În Corfu. Iar ai Din ajuns nou. în Corfu. Din nou, iarăși, am ajuns în Corfu ieri, pe o vreme bună, 12-15 noduri de vânt. A fost un sailing super bun, am stat ieri, dar am stat ieri la ancor aici, am avut ceva sfel. Până la urmă noaptea am dormit-o bine. Ne uităm la marina Năuc. Este o marină foarte fancy. Am impresia că nu costă mare lucru. O fermică. Protecții poate un pic. Da, ceva protecție. Se vede protecție și ăla care s-a scufundat acolo, el a fost protejat. Da, au fost pe partea cealaltă a marinii. Au greșit locul. Ceva. În schimb se vede frumos de aici până departe. Astă vară aici cânta muzică destul de tare, s-auzea până pe barcă. Dar muzică frumoasă chiar. Îmi place primăvara, că florile rezistă, totul e verde în jur, Da, e plăcut. Când o să vină iulie-august. arde tot. Corfu are tot timpul ceva frumos de oferit, fie că e vorba de priveliști spectaculoase sau străduțe înguste și aglomerate, orașul vibrează de viață. Ne-am plimbat ore întregi prin centrul vechi, pierzându-ne printre clădiri vechi și magazine mici, fiecare cu ceva interesant. Atmosfera e caldă, localnici zâmbitori, iar la fiecare colț simți că ai descoperit ceva nou. Un moment de ăla simplu, dar care îți rămâne mult timp în minte. Ce mișto.
ne pregătim pentru plecare. Mâine avem vânt înspre nord, iarăși o să luăm bărcuța, o să ne mutăm cât mai pe insula Ericusa și acolo o să ne pregătim de trecerea înspre Italia. Ne apropiem de Ericusa. Ai avut un sailing frumos? A fost interesant, frumos, zero valuri aproape prima parte a drumului, a fost interesant. Faptul că s-a schimbat vântul de la 20 la 10 din 2 în 2 mile, mai mult sau mai puțin. Nu trebuie să ridicăm până discoverăm pânzele. S-a schimbat și direcția vântului destul de tare în jurul la insula asta, la Corfu, aici asta cam jucat cu noi. A fost interesant. Am avut sailing cam tot timpul, fără jumătate de oră, cred că vreo oră am motorizat. Da. Și acum mai avem 2 mile. Deci la aproape jumătate de oră, o oră jumătate. Cât am plecat la 8 jumate, Am în jur de 2 jumate. Da. 8 jumate sau 9 jumate am plecat? 9. În jur de... Nu, cam 8 jumate, că am terminat cafea și nu-și plecat. Da. Cam atât. Da. Bine. Sau far sau good. Așteptăm să vină un vânt să plecăm în Italia. Da. Pai Corfu, te-am lăsat departe. Dai Corfu, nu. Good. Ultima reducă în Grecia. Da, ultima insulă din Grecia care o să mai fim pentru o zi sau două. Vedem cum e vremea. Și pe aia go în Italy. Da. Am ajuns în portul Ericusa la 3 după amiază, după un sailing de 6 ore pe niște valuri, cam ceva de genul ăsta. Acum nu mai bate vântul, dar valurile au rămas. Și un pic cam neplăcut când sunt valuri și nu este vânt. Aici am lăsat bărcuța noastră la Mooring Line. Micuț portulețul, dar atâta unde să trag bărcuțile. Să mergem să vizităm un pic insula, să vedem de ce ne despărțim aici. Satuku. Cred că pe timpul verii mai sunt personaje prin zonă. Mai e câte un restaurant, câte un bar, dar sunt închise. N-am văzut pe nimeni. Este un mini market. Petrol. Există, da, aici un mini market lângă un restaurant și atât. Un bar. Dacă vrei mâncare, trebuie să te anunți din timp. De la amiază, ca să stai din prânz, de la prânz. Aici e pizzerie. Există o depărățită treaba. E pizzerie, dar... Dar poate în timpul sezonului e mai sezonată. Posibil. Cum e apa, Petrică? Rece. Uite, Tudor deja vrea să facă baie bine. Ce vrei în apă? Nu te duci în apă? Ne-am plimbat pe faleză, într-o liniște, cum rar găsești. Fiind luna mai, locul e gol, fără turiști, iar multe restaurante și baruri sunt încă închise.
Dar tocmai asta ne-a plăcut, o pauză liniștită, fără agitație, doar noi și sunetul mării. Ne-am relaxat câteva ore și ne-am pregătit cu gândul la ziua următoare, când urmează traversarea spre Italia. E o vreme foarte frumoasă de plimbat pe nisipul fin E un apus de soare bestial. și marea e un pic agitată, răcoroasă. Nu e doar, chiar e frumoasă, este un apus de soare, noi am ieșit la plimbare. Nisipul e fin, e chiar nemai întâlnit pe la Greci pe aici. Suntem în 24 mai. Da, e Apa cald. este chiar bună. La început este rece, dar când Dacă intri în treci de ea, început, ajungi și la sfârșit și poți intra în apă. e super. Tu doar ce părere ai? Cred că apa e mai cald decât afară. Da? Este ultima insulă din Grecia. Mâine dimineață la ora 6 ridicăm ancora și plecăm înspre Italia. Este prima țară din turul nostru de anul ăsta care este nouă pentru noi, pentru anul ăsta. Avem distanțe lungi de acum încolo, nu mai sunt jucării de 10-15 mile. Începem mâine cu 56 sau 85, depinde unde vrem să oprim până la urmă și ce curaj avem. Am avut o noapte liniștită aici, în port. Mâine avem vreme bună între 13 și 15 noduri de vânt din sud-est, deci o să mergem destul de bine. Să sperăm că la ora 3-4 după amiază o să ajungem în Italia. Marina de Leuca, posibil, sau un pic mai sus. Vedem, depinde de vreme și depinde de Sau pe starea... la 6-7 seara în Gallipoli. Sau în Gallipoli. Acum depinde de vânt cât ne duce.